Bună! Eu sunt Raluca, iar astăzi vom face împreună un machiaj de tip cover-up. Deși frumusețea este dată de multitudinea imperfecțiunilor care ne caracterizează, cred că imperfecțiunile tenului nu ne definesc. Voi începe prin a-mi curăța mâinile și tenul, iar apoi folosesc două produse hidratante de la Vichy pentru ten și zona ochilor. Îmi doresc ca acest machiaj să fie unul rezistent, așa că voi începe prin aplicarea unei baze de machiaj. Folosesc Infallible Mattifying Base, este o bază de machiaj non-comedogenică care mă ajută să reduc și aspectul lucios al tenului. Trecând mai departe la fondul de ten, Infallible 24-Hour Matte Cover este un fond de ten cu putere mare de acoperire și rezistență sporită. Îl aplic doar prin mișcări de tapotare cu ajutorul unui burețel de machiaj. Și nu uit să acopăr toate zonele, adică și urechile, zona nasului, gâtul, zona decolteului. Infallible Mording Concealer chiar este mai mult decât un simplu concealer. Ce îmi place mie mult la el este faptul că are o putere mare de acoperire. Îl folosesc pentru a estompa zona cearcănelor, dar mai ales vin punctual pe fiecare imperfecțiune care încă a rămas descoperită. Fixez baza pe care tocmai am creat-o cu o pudră liberă translucidă, Infallible Magic Loose Powder, iar mișcările sunt în continuare de tapotare. Mai întâi fixez zona de sub ochi, apoi centrul feței, zona nasului, fruntea, obrajii și nu uit să fixez și gâtul și zona decolteului. Voi umple rapid câteva goluri cu un marker pentru sprâncene. Însă îmi doresc să merg către o zonă naturală, nu vreau acele sprâncene flawless, așa că produsul perfect este Plump & Set Brow Artist. Fixează foarte bine sprâncenele, așa în sus cum îmi place mie să le stilizez mereu și dă și volum. Să trecem la zona ochilor. Voi folosi Color Queen Mono, un fard de ploape cu textură ulei în pudră. Acesta este un fard mat cu textură cremoasă și nuanța este Unsurpassed. Iar eu le aplic cu degetul. Iar acum, pentru o privire puțin mai va-va-vum, folosesc Flash Cat Eye. Când vine vorba de linia de tuș, este foarte important să știi ce formă îți stă ție cel mai bine. Eu încep prin a trasa o linie imaginându-mi că este în continuare aproape inferioare. Apoi trasez o linie la baza genelor superioare și după care vin și conectez cele două linii. Iar apoi voi umple golul din mijloc și mai apoi, dacă vreau, pot să alungesc sau să îngroși linia de tuș pe care am creat-o. Air Volume Mega Mascara. Este un mascara care mie îmi place foarte, foarte mult. Tocmai pentru că are o formulă aerată, nu mă întrebați cum, dar reușește să confere un volum genelor extraordinar și nu le încarcă deloc. Pentru blush folosesc Life's a Peach, care miroase într-un fel. Blush-ul îl aplic tot așa, prin mișcări de tapotare. Încep cu zona obrajilor, apoi puntea nasului, puțin pe tâmple și nu uit să zâmbesc. Nu exagerez absolut deloc când spun că acest ruj tip creion a devenit preferatul meu. Este în nuanța 102 Caramel Blondie și mie mi se pare că are miros de miere. Este și un ruj mat destul de rezistent, nici nu știu ce pot să-i cer mai mult. Pentru că tot vorbim despre Imperfect Beauty, am lăsat la vedere și semnul de pe obraz. Acesta este look-ul final și totodată ultima temă din cadrul școlii de Beauty Vlogging by L'Oreal. Până data viitoare, noi ne vedem pe Instagram!